Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii iulie. Eu sunt Ana Fotescu și vă invit să-mi rămâneți aproape în cele ce urmează pentru a afla cum vă vor influența evenimentele astrale ale lunii ce urmează parcursul. De asemenea, vă invit să urmăriți și videourile aferente semnelor zodiacale în care aveți ascendentul și luna amplasate în harta natală, bineînțeles dacă vă cunoașteți aceste elemente, pentru că în modul acesta veți putea obține o imagine cât mai amplă asupra modului în care parcursul vostru se va desfășura în luna iulie. De asemenea, vreau să vă informez că acesta este un horoscop general, un horoscop informativ. Pentru analize detaliate, pentru analize individuale, vă invit să accesați secțiunea magazin a site-ului meu www.terapieprin-astrologie.ro, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse la dispoziție de mine pentru voi. Prin intermediul acestora veți putea descoperi răspunsuri la întrebări existențiale, la întrebări care au legătură cu planul iubirii, cu planul financiar, cu vocația voastră, cu menirea voastră pe acest pământ, cu planul sănătății, al sexualității, dar și cu modul în care interacționați cu cei din jurul vostru. De asemenea, tot prin intermediul astrologiei puteți intra în contact cu detalii legate de karma pe care o aveți sau cu care ați venit în această existență și de toate chestiunile care țin inclusiv de aspectul previzional al vieții voastre. Așadar, dragii mei, mă găsiți și pe rețelele de socializare Facebook și Instagram cu terapie prin astrologie și dacă nu ați făcut acest lucru deja, vă invit să vă abonați canalului meu și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. Haideți să vedem ce v-a pregătit luna iulie. Bun găsit, dragi native ai zodiei Scorpion, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii iulie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul și luna amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. De asemenea, dacă aveți pe cineva apropiat născut în acest semn zodiacal, vă invit să-mi rămâneți aproape pentru a urmări videoul, astfel încât să vedeți cum va fi parcursul pentru persoana respectivă. Așa cum v-am obișnuit, vom discuta despre începutul, mijlocul și finalul de lună. Dragilor, pentru voi începutul de lună va aduce câteva tensiuni în sfera comunicării, a relațiilor cu colegii de la locul de muncă, cu frații, acolo unde este cazul, pentru unii dintre voi chiar cu vecinii voștri. Și relația pe care o aveți cu studiile, cu modul în care învățați, în care asimilați informația și o dați mai departe. Este o perioadă în care puteți fi cumva influențați emoțional, iar acest lucru va impacta calitatea comunicării, calitatea felului în care vă veți raporta la cei din jurul vostru. De aceea, dacă aveți posibilitatea să vă luați concediu la începutul lunii iulie sau să vă găsiți anumite activități care să contribuie la relaxarea voastră, v-ar prinde foarte bine. Mai mult decât atât, guvernatorul vostru este în semnul Vărsătorului, este în poziție retrogradă și creează așa tensiuni în plan relațional. Pentru voi pot apărea anumite schimbări, anumite transformări în acest segment. Însă, dacă reușiți să vă liniștiți puțin, să vă aduceți în starea aceea de calm, veți căpăta și claritatea de care aveți nevoie pentru a reuși să vă exprimați cât mai bine, cât mai pe înțeles față de cei din jurul vostru, iar mesajul va ajunge așa cum trebuie de partea cealaltă a convorbirii voastre. Așa că poate că ar fi bine pentru voi să încercați să vă programați o călătorie, să vă programați o excursie, să încercați să vă gândiți la ce cursuri ați putea face pentru a vă perfecționa, pentru a vă îmbunătăți starea de spirit, pentru a vă îmbunătăți aptitudinile la locul de muncă sau dacă doriți să urmați un curs care are legătură cu dezvoltarea personală sau poate chiar cu o pasiune, un hobby sau o abilitate nativă, un talent pe care îl aveți. Indiferent despre ce este vorba, puteți pune bazele unei astfel de acțiuni, de activități. Important este să vă mobilizați, să treceți la acțiune, pentru că la începutul lunii cu Marte în Taur, în semnul vostru opus, aveți posibilitatea de a concretiza anumite lucruri la care poate v-ați gândit sau la care
ați sperat în ultima perioadă. Deci este un moment bun în care să puneți în practică ceea ce vă doriți. Mai mult decât atât, pe 6 iulie, când va avea loc faza de lună nouă din zodia Rac, vă va influența și pe voi, fiind vorba de un semn de apă, iar acest lucru vă poate ajuta să implementați idei noi în relațiile voastre, să vă gândiți la proiecte noi, să vă gândiți la activități noi. Unii dintre voi poate chiar vă gândiți să învățați o limbă străină. Indiferent despre ce este vorba, este o perioadă bună de învățare pentru voi, așa că deschideți-vă pe cât de mult posibil și dacă nu aveți ceva concret și puteți să vă luați o vacanță, luați-vă vacanța, relaxați-vă ca apoi să veniți cu forțe proaspete, cu idei proaspete, astfel încât să puteți materializa ceea ce vă doriți. Mijlocul lunii este ceva mai intens pentru voi, pentru că în intervalul 15-17 iulie luna vă va tranzita semnul zodiacal. Acest lucru, bineînțeles, va crea o stare de sensibilitate, de emotivitate crescută, de nervozitate și asta se poate traduce în calitatea relațiilor cu cei din jurul vostru, mai ales în calitatea relațiilor pe care le aveți cu persoanele de sex feminin din viața voastră, indiferent că sunteți bărbați, indiferent că sunteți femei. Așa că pot exista anumite rupturi, anumite certuri cu anumite femei din viața voastră, din contextul vostru apropiat, din anturajul vostru. Deci, puteți să stricați o anumită relație cu o colegă de muncă, cu o persoană apropiată vouă, că e o prietenă, că este cineva cunoscut, dar de sex feminin. Așa că fiți cu băgare de seamă, pentru că la mijlocul lunii se pot cerne anumite lucruri, puteți afla anumite secrete, puteți afla anumite chestiuni care au fost ascunse de voi și acum pot ieși la suprafață și, bineînțeles, aceste lucruri vă vor cam scoate din sărite, pentru că ce detestați voi mai mult pe lumea asta este trădarea. Așa că atenție, pentru că cineva, într-adevăr, din contextul vostru social nu este tocmai sincer și transparent cu voi și parcă ar vrea așa să vă provoace cu anumite situații. Și așa cum v-am zis, când veți fi și pe un fond emoțional, puteți risca să aveți niște reacții ceva mai impulsive, ceva mai agresive chiar. Deci fiți totuși atenți, încercați să procesați informația, să vedeți ce anume vă supără și așteptați puțin să treacă starea aceea de moment de nervozitate, de intensitate, astfel încât să puteți gândi cât mai clar și, bineînțeles, să treceți la acțiune, dar într-un mod asumat, într-un mod așezat și cumva în acceptare cu situația. Deci fiți atenți la o anumită prezență din viața voastră, cineva care poate s-a dat pe lângă voi, care a părut că vă este prietenă, apropiată, a încercat să vă ofere sfaturi, dar de fapt a fost doar așa cât să obțină ceva în interes propriu, da? Poate a avut dorința de a vă exploata la locul de muncă sau chiar și în plan social. Poate a avut anumite beneficii de pe urma relației cu voi, iar apoi după ce s-a văzut cu saci în căruță, da, să vă întoarcă spatele sau, mai mult decât atât, să vă trădeze, să vă vorbească în cercul vostru social sau să bârfească sau să spună anumite lucruri care să vă deranjeze profund. Așa că fiți atenți la reacțiile pe care le puteți avea și la modul în care gestionați o posibilă situație de acest fel. Finalul de lună este mai liniștit, mai așezat, pentru că deja ați trecut, să spun, prin stresul dat de începutul și mijlocul lunii, mai exact de mijlocul lunii. Nici începutul lunii nu este unul extrem de agitat sau cu un grad ridicat de disconfort. Finalul de lună cumva vă pune în contact profund așa cu sistemul vostru de valori, cu principiile de viață, posibil să reflectați la aceste lucruri, să vedeți dacă mai sunt de actualitate, dacă se mai pliază pe modul în care sunteți voi în prezent, dacă vă mai folosesc la ceva și s-ar putea de asemenea să vă reevaluați aptitudinile voastre native. Adică să intrați în contact mai clar cu chestiunile la care sunteți buni cu adevărat. Poate aveți anumite talente ascunse
pe care le descoperiți acum sau anumite talente pe care le-ați ținut ascunse și cumva se creează contextul potrivit pentru a le scoate la suprafață și pentru a le exploata, astfel încât să vă sporiți partea financiară, partea materială din viața voastră. Deci puteți ieși în evidență prin anumite aptitudini, anumite talente pe care le aveți și pe care le puteți folosi în plan profesional. Așa că finalul de lună pune accent strict pe valorile voastre, pe ideea de stabilitate, cât de stabil vă simțiți atât în plan material cât și în plan emoțional, sentimental. Un fel de revizuire, un fel de autoanaliză, conștientizări, nimic extrem de incisiv în perioada de final a lunii. Bun, dragii mei, acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru toți cei dintre voi care aveți legătură directă cu energia zodiei Scorpion în luna iulie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și câteva mesaje de la cărțile Oracol. De această dată am ales oracolul celor 12 arhangheli. Sunt curioasă ce arhanghel sau ce arhanghel doresc să vă călăuzească pe durata lunii iulie. Haideți să vedem. Ok, un card a vrut să iasă. Și al doilea card a ieșit. Bun. Avem așa. Cardul cu numărul 34. Prietenul perfect. Care nu există. Darul arhanghelului Raguel. Manifest starea perfectă de prietenie, care necontenit îmi vine de la Dumnezeu și o dăruiesc tuturor celor care aspiră la ea. Sunt un sfătuitor plin de înțelepciune și totodată un vindecător al sufletului, da? Deci aveți nevoie, dragilor, de arhanghelul Raguel, cât de frumos a ieșit el pentru voi cu acest mesaj, apropo de ce v-am povestit în partea de mijloc a lunii iulie, când este posibil să descoperiți un intrus în cercul vostru de prieteni, o anumită trădare sau o anumită experiență ceva mai neplăcută. Apelați la arhanghelul Raguel pentru călăuzire, pentru ghidare, pentru vindecare și pentru claritate, dragii mei. Cel de-al doilea card, cel cu numărul 54, vorbește despre comuniunea sublimă cu natura. Darul arhanghelului Ariel. Te ajut să intri în comuniune cu misterele naturii, cu spiritele sale benefice, inspiratoare și cu energiile sale profund regenerante, vindecătoare și echilibrante. Ia uitați, dragii mei, da? Așa cum vă spuneam, un pic de concediu nu v-ar strica, undeva unde să fiți în contact cu natura, cu animăluțele, astfel încât să puteți să vă debarasați de stresul pe care l-ați tot acumulat în prima jumătate a acestui an. Dragilor, acestea sunt și mesajele cărților Oracol. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna iulie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, vă îmbrățișez și pe data viitoare. Pa, pa!